Dragilor, haideți să vă arăt cum am pregătit acest tort delicios fără coacere, la crăticioară, într-un mod foarte ușor și rapid. Doar trebuie să îl lăsăm după aceea 4-5 ore la frigider pentru ca el să se răcească foarte bine. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Începem cu crăticioara pe care trebuie să o tapetăm la interior cu folie alimentară și lăsăm puțin și pe margini pentru a putea acoperi la final tortul. Dimensiunile crăticioarei mele sunt de 20 de centimetri în diametru. Mai avem nevoie și de 2 conserve de ananas. Eu am folosit din acestea mai mici, însă puteți să folosiți și o conservă mai mare. Important este că vom folosi atât ananasul cât și sucul acestuia. După ce am scurs sucul într-un recipient, începem să tocăm ananasul în cubulețe. Apoi îl dăm deoparte și ne ocupăm de cremă. Prima dată vom topi 150 de grame de ciocolată cu 4-5 linguri de smântână. Aceea este smântâna rece de la frigider pe care o vom folosi pentru cremă. Sunt 400 de mililitri. Punem ciocolata la cuptorul cu microunde în reprize de 30 de secunde până când va fi topită în totalitate sau o puteți topi de asemenea și pe baie de abur. Așa trebuie să arate ciocolata la final. În cazul în care este foarte groasă, puteți să mai adăugați 1-2 linguri de smântână. Acum, peste smântâna rece din bol, adăugăm 5 linguri rase de zahăr pudră și 250 de grame de mascarpone. Amestecăm puțin cu o spatulă pentru a încorpora zahărul și totodată și crema de mascarpone. După care vom mixa prima dată la viteză mică, apoi începem să ridicăm viteza, iar când crema a început să fie un pic mai groasă, însă nu este foarte fermă, ne oprim din mixat și vom adăuga și ciocolata care între timp s-a și răcit. Opțional, pentru o aromă cât mai plăcută, putem să adăugăm și jumătate de linguriță de esență de rom. Continuăm să mixăm până când vom obține o cremă foarte fermă. Așa trebuie să arate crema la final, după cum vedeți este foarte fermă și lasă dâre în interiorul castronului în momentul în care mixăm. Apoi începem să montăm tortul, însiropăm prima dată pișcoturile în sucul de ananas, după care le așezăm așa în picioare, lipite de pereții cratiței. Eu în total la această rețetă am folosit 42 de pișcoturi. După ce am îmbrăcat pereții oalei cu pișcoturi, la baza acesteia vom adăuga afine, struguri sau orice alt tip de fructe. Puteți să puneți chiar și ananas. Apoi adăugăm o treime din crema pe care am pregătit-o înainte și cu ajutorul unei spatule sau pur și simplu cu o lingură o așezăm foarte bine în cratiță. Pe deasupra cremei așezăm pișcoturi, pe acestea nu le vom mai însiropa, pentru că pe deasupra lor vom așeza jumătate din cantitatea de ananas pe care am tocat-o înainte. Zeama de la acesta se va lăsa peste pișcoturi și se vor însiropa foarte bine. Apoi adăugăm încă un strat de cremă, îl întindem bine și pe deasupra punem alt strat de pișcoturi. Adăugăm apoi și restul de ananas, îl distribuim bine peste pișcoturi pentru ca acestea să se însiropeze, iar la final punem și restul de cremă care ne-a mai rămas și o întindem și pe aceasta, atât cât să fie totul foarte bine acoperit. Iar la final peste cremă adăugăm pișcoturi însiropate în sucul de ananas, pentru că practic aceasta va fi baza tortului în momentul în care îl vom răsturna. Îl acoperim foarte bine și îl vom pune la frigider pentru aproximativ 4-5 ore. În așa fel pișcoturile se vor însiropa foarte bine, iar crema se va mai întări. După ce l-am scos de la frigider și am dat folie alimentară deoparte, așezăm un platou pe deasupra cratiței, îl întoarcem invers și lăsăm ca acesta să cadă ușor. Dacă este nevoie putem să tragem puțin de folie alimentară. Și iată, așa arată tortul și acum putem să îl decorăm cu ceea ce ne place. Eu l-am pudrat puțin pe deasupra cu zahăr pudră, dar acesta doar în momentul în care se va servi, pentru că zahărul pudră în contact cu umezeala se topește foarte repede. Am tăiat și o felie pentru a vă arăta cum este la interior. Pișcoturile sunt foarte bine însiropate, iar combinația dintre cremă și fructe este una extraordinară. Încercați și voi acest tort fără coacere pentru că ați văzut cât de ușor se pregătește. Dragilor, sper că v-a plăcut această rețetă, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii cum vi s-a părut. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!